Salutare, dragi prieteni! Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: Institutul pentru Studiul Războiului analizează modul în care rușii pot folosi extinderea capului de pod de lângă liman. Reprezentantul lui Putin va călători la Washington pentru a se întâlni cu Steve Witkoff, spun cei din mass media. Senatorii Statelor Unite ale Americii pregătesc un proiect de lege pentru întărirea sancțiunilor împotriva Rusiei. Evgenia Guțul, care este arestată în Moldova, i-a scris o scrisoare de dragoste lui J.D. Vance. Discutăm așa pe scurt, spicuim dintr-un articol foarte interesant. În timp ce trupele rusești reiau așezările din regiunea Kursk, recâștigă zona Kursk, Ucraina lansează un atac asupra regiunii adiacente ruse în Belgorod. Institutul pentru Studiul Războiului analizează modul în care rușii pot folosi extinderea capului de pod de lângă liman. Aici este această hartă. Iar analiștii au numit posibilele planuri ale rușilor de a avansa în jurul limanului, regiunea Donetsk. Forțele ruse își extind capul de pod la nord-est de liman ca parte a unui efort de consolidare reciprocă de a crea condiții pentru capturarea Borova și Liman în lunile următoare. Revizuirea notează că imaginile lansate pe 28 martie și geolocalizate pe 1 aprilie arată că forțele ruse au avansat recent spre nord-vest de Novolyubovka, la nord-est de Liman, și este posibil să fi capturat satul. Forțele ruse au înaintat recent spre sud-est de Novie, vest de Novolyubovka, iar observatorul militar ucrainean Constantin Majoveț a declarat pe 31 martie că forțele ruse au înaintat până la periferia de sud a Katerinivka, la nord-vest de Novolyubovka. Trupele ruse au înaintat peste râul Zerebeț către malul de vest, dreapta, la începutul lunii ianuarie 2025 și și-au extins încet capul de pod pe malul drept în ultimele luni. Forțele ruse au început să încerce să împingă forțele ucrainene înapoi de la pozițiile lor pe malul de est, stânga al râului Zerebeț, la sfârșitul lui 2023 și abia recent au stabilit un punct de sprijin relativ stabil de pe care forțele ruse pot lansa alte operațiuni ofensive. Se pare că forțele ruse își folosesc avantajul semnificativ de forță de luptă pentru a avansa în această zonă. Experții sugerează că forțele ruse ar putea folosi capul de pod extins la nord-est de Liman pentru a sprijini capturarea Borovaia sau Liman în lunile următoare. În plus, rușii ar putea încerca să consolideze aceste capete de pod pentru a crea o poziție stabilă pentru a sprijini atacurile din sud-est de la Borova. Comandamentul militar rus ar putea încerca să ocolească apărarea ucraineană din aceste așezări pentru a forța trupele ucrainene să se retragă și să asigure avansarea Rusiei la vest de Borovaia și mai adânc pe teritoriul său în următoarele luni. Analiza sugerează de asemenea că rușii ar putea încerca să folosească extinderea capului de pod de pe malul vestic al râului Zerebeț, lângă Ivanovka, pentru a sprijini viitoarele operațiuni rusești de capturare a limanului. Bun, asta este întreaga știre, așa cum o vedem aici. Deci rușii vor să continue războiul, nu vor pace, așa cum spunea Trump, că se va înțelege cu Putin. Nu o să se înțeleagă cu Putin și vedem acum o știre interesantă. Reprezentantul lui Putin va călători la Washington pentru a se întâlni cu Steve Witkoff. Șeful Fondului Național de Asistență Socială din Rusia, Kirill Dmitriev, ăsta care vrea împreună cu Trump să bată palma pentru resursele minerale ale Rusiei, pământurile rare, metalele rare pe care Trump are atât de mare nevoie, va vizita Washington în această săptămână pentru a se întâlni cu reprezentantul special al președintelui SUA, Steve Witkoff. După cum notează publicația această întâlnire va avea loc pentru negocieri privind consolidarea relațiilor dintre cele două țări. CNN adaugă că vizita sa va fi prima a unui oficial rus la Washington pentru discuții de la invazia Ucrainei de către Rusia în 2022
și marchează un pas suplimentar în încălzirea semnificativă a relațiilor dintre cele două țări de la revenirea în funcția președintelui Donald Trump. Dimitriev este consilier apropiat al lui Putin și în februarie a vizitat la Riyadh, Arabia Saudită, cu alți oficiali ruși pentru a începe discuțiile cu privire la un acord care să pună capăt războiului din Ucraina. De asemenea, a lucrat cu Witkoff pentru a asigura eliberarea profesorului american Mark Vogel, lucru pe care administrația Trump a salutat-o ca un gest de bunăvoință. Senatorii Statelor Unite ale Americii pregătesc un proiect de lege pentru întărirea sancțiunilor împotriva Rusiei. De ce credeți că se întâmplă acest lucru? Păi Rusia nu se oprește din război, de aia. Senatul SUA a introdus un proiect de lege privind noi sancțiuni împotriva Rusiei pentru refuzul Kremlinului de a accepta acordul de pace, inclusiv un tarif de 500% pentru mărfurile din țările care cumpără petrol și gaze rusești. Senatorii republican Lindsey Graham și senatorii democrați Richard Blumenthal au prezentat un proiect de lege pentru a impune sancțiuni Rusiei pentru refuzul de a negocia un acord de pace pentru a pune capăt războiului din Ucraina. Deci senatorii în frunte cu Lindsey Graham și cu Richard Blumenthal, ca să ne înțelegem că e un grup de senatori. Cei 50 de co-sponsori ai proiectului de lege, așa cum vedem că sunt 50, includ un număr egal de republicani și democrați, ceea ce indică un sprijin larg bipartizan pentru inițiativă. Viziunea dominantă în Senatul Statelor Unite ale Americii este că Rusia este un agresor și că războiul și agresiunea teribilă a lui Putin trebuie să se încheie acum și să fie înfrânte în viitor, au spus senatorii într-o declarație comună. Proiectul prevede sancțiuni primare și secundare împotriva Rusiei și a persoanelor care susțin agresiunea Kremlinului în Ucraina. Sancțiunile vor fi puse în aplicare dacă negocierile de pace eșuează sau dacă se ajunge la un acord, dar Rusia îl încalcă. Și acum mergem la o știre foarte, foarte interesantă. Evgenia Guțul, arestată în Republica Moldova, i-a scris o scrisoare lui J.D. Vance. Bașcana sau șefa Găgăuziei, Evgenia Guțul, care a fost arestată recent în Moldova, a scris o scrisoare de plângere vicepreședintelui american J.D. Vance. Scrisoarea lui Guțul, pe care a postat-o pe rețelele sociale la 1 aprilie, relatează că șefa Găgăuziei petrece cea mai mare parte a scrisorii descriind modul în care Moldova ar fi încălcat dreptul la autoguvernare al regiunii autonome cu binecuvântarea Uniunii Europene și a Marii Britanii. Ea și-a completat arestarea cu evenimente din România vecină, unde a fost deschis un dosar penal împotriva candidaturii la președinția României Călin Georgescu, în special pentru apeluri la răsturnarea sistemului de stat. Domnule vicepreședinte, având în vedere angajamentul dumneavoastră fundamental pentru o democrație reală, nu ostentativă, sperăm în ajutorul dumneavoastră. Este extrem de important ca instituțiile americane să dea o evaluare politică a încălcărilor care au loc în Găgăuzia, zice Guțul. La finalul scrisorii ea a menționat că scrie din penitenciarul 13 din Chișinău, recunoscută de organizațiile internaționale ca instituție cu condiții inumane de detenție destinată ucigașilor și violatorilor. Anterior, liderul Găgăuziei a scris apeluri similare lui Vladimir Putin și lui Donald Trump. Amintim că Evgenia Guțul a fost reținută în seara zilei de 25 martie pe aeroportul Chișinău din cauza faptului că i-a fost restricționat dreptul de a călători în străinătate. S-a luat decizia de a o aresta preventiv pentru 20 de zile. Guțul este inculpată într-un dosar penal din Republica Moldova, aflat pe rol în instanță încă din aprilie 2024. Ea este acuzată că a importat sistematic și zilnic bani din Federația Rusă în Moldova, în timp ce lucra ca secretar al Partidului Șor în perioada 2019-2022, care au fost folosiți pentru finanțarea activităților politice ale partidului, adică cu banii aceia au șpăguit alegătorii din Republica Moldova. Știm foarte bine
A fost vorba despre vreo 40-50 de milioane de euro. Da, când șpăguiești în asemenea hal, poți să ajungi și la pușcărie. Domnul Cădragă, degeaba scris acum scrisori de dragoste lui Trump, lui Putin și lui Vance. Și acum trecem la ziua 1134 a războiului din Ucraina, cu pierderile Rusiei în ultimele 24 de ore, 1410 militari, 10 tancuri, 24 de vehicule blindate de luptă, 24 de piese de artilerie și vedeți întreaga listă a pierderilor rusești în această imagine. În timp ce trupele ruse reiau așezările din regiunea Kursk, Ucraina lansează un atac asupra regiunii adiacente rusești, în Belgorod. La sfârșitul lunii martie, trupele ucrainene au lansat un raid în regiunea Belgorod din Rusia. Incursiunea la scară mică în încă o regiune rusească, altă regiune rusească decât Kurskul, ar putea fi încercarea Ucrainei de a atenua presiunea trupelor țării, care luptă încă în regiunea adiacentă Kursk, spun experții militari. După recucerirea de către Rusia a centrului logistic din Suja, la mijlocul lunii martie, trupele ucrainene au fost forțate să se retragă dintr-o parte substanțială a regiunii Kursk, așa cum știm, care a fost în mâinile Kievului timp de peste 7 luni. Acum, folosind atât atacurile mecanizate cu vehicule de inginerie pentru a îndepărta obstacolele și minele, cât și tactici de infiltrare la scară mică, Kievul a încercat o nouă operațiune transfrontalieră, a declarat John Hardy, director adjunct al programului Rusia la Fundația pentru Apărarea Democraților. El a adăugat că nu este clar care parte controlează satele din pământul nimănui de lângă graniță, adică un no man's land de la graniță. În general, nu pare că există vreun câștig pe care Ucraina le-a făcut să fie foarte semnificativ în ceea ce privește teritoriul luat, a declarat Hardy pentru Kyiv Independent. Deși este prea devreme pentru a trage concluzii, amploarea raidului din regiunea Belgorod și apropierea de unitățile ruse care luptă deja în regiunea Kursk probabil nu vor permite o diversiune uriașă a forțelor rusești, potrivit lui Hardy. Încă nu este clar dacă Ucraina dorește să păstreze mai mult timp posibil teritoriul capturat din regiunea Belgorod sau a fost menit să fie un raid pe termen scurt. Și aici avem întregul articol, o să vă încarc linkul și în comentarii pentru că este un articol foarte, foarte interesant. Și acum trecem la hărțile celor de la Deep State, a analiștilor de la Deep State, să vedem dacă au existat anumite dezvoltări ale fronturilor în zona de sud, așa cum vedem, nu există, ca să spun așa, un avans și așa cum se observă la Pokrovsk, în această zonă rușii au reușit să captureze o bucată, așa cum se poate vedea din imagine, la sud de Pokrovsk. Cei de la Deep State nu arată nicio modificare a frontului de la Toretsk. Ceasov iar, așa cum se vede, nicio modificare. În zonele de nord, mai la nord, nu observăm modificări esențiale, cu toate că ceea ce v-am prezentat mai înainte, așa cum am văzut, există unele bătălii, unele lupte în zona limanului pentru capturare, dar rușii probabil nu au făcut niște avansuri semnificative în ultimele 24 de ore în acea regiune. Aici avem regiunea Kurskului, în care, așa cum se poate vedea, ucrainenii nu au pierdut în ultimele 24 de ore teritorii. Nu ne lungim, trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești pentru 1 aprilie în viziunea
analiștilor Institutului pentru Studiul Războiului cu principalele știri. Se pare că forțele ruse continuă să bombardeze infrastructura energetică ucraineană pe fondul negocierilor în curs privind detaliile acordului de încetare a focului, privind loviturile la infrastructura energetică, acest lucru indicând faptul că Rusia ar putea exploata termeni vagi sau nefinalizați ai încetării focului pentru a lovi infrastructura energetică ucraineană cu artilerie, cu rază scurtă de acțiune, dar nu cu rachete de croazieră, cu rază mai lungă de acțiune sau drone de lovituri, cum sunt cele Shahed. Înalții oficiali ruși continuă să reitereze cererea Rusiei de eliminare a cauzelor fundamentale ale războiului din Ucraina ca o condiție prealabilă pentru un acord de pace, o referire la cererile inițiale de război ale Rusiei care contrazic direct obiectivul președintelui american Donald Trump de a obține o pace durabilă în Ucraina. Forțele ruse își extind capul de pod la nord-est de Liman ca parte a unui efort de consolidare reciprocă de a crea condiții pentru capturarea Borova și Liman în lunile următoare, știrea pe care v-am prezentat-o și la începutul acestui material. De asemenea, forțele ruse își pot folosi capul de pod la nord-est de Liman pentru a ocupa restul de 1% din regiunea Lugansk, aflată sub controlul ucrainean, și pentru a îndeplini obiectivul de lungă durată al Rusiei de a ocupa întreaga regiune Lugansk. Și aici mai avem o știre interesantă. Președintele rus Vladimir Putin a semnat pe 1 aprilie un decret de creștere a salariilor guvernatorilor ruși, începând cu ianuarie 2026, aliniind salariul cu cel al viceprim-ministrilor Rusiei. De ce a făcut lucrul acesta? Foarte simplu, pentru că există o foarte, foarte mare responsabilitate și un mare pericol pe capul acestor guvernatori, mai ales a celor din Est, care au ocupat au anexat aceste regiuni și am văzut că tot felul de atentate s-au întâmplat și, așa cum vă spuneam, există un mare pericol pentru că ucrainenii au pus un preț pe capetele lor. Și aici vedem hărțile Institutului pentru Studiul Războiului pentru data de 1 aprilie, zona Kursk, așa cum se poate vedea, Belgorodul, care, din câte am văzut în ultimele zile, a rămas în continuare un front stabil, nici de o parte, nici de alta nimeni nu a reușit să cucerească sau să elibereze din teritorii. Zona Harkivului stabilă, Luganskul, așa cum se poate vedea, cu mai multe conflicte. Zona Donetskului, regiunea Donetskului, la fel ca și Luganskul, cu multe conflicte, multe puncte în care există vărsare de sânge. Aici este zona Toretskului, harta neschimbată față de data de ieri. Novopavlivka, așa cum se poate observa în această hartă, și la final avem hărțile Zaporojie, regiunii Zaporojie și Herson. Așa cum vedem, nu există evoluție ale fronturilor. Și cu această ultimă știre încheiem materialul nostru de astăzi, cu rugămintea, dacă ați găsit informații utile în videoclip, să nu ezitați să distribuiți acest material pentru a ajunge la cât mai multă lume. Apreciez mult acest lucru.